Salut, sunt Marian și azi jucăm din nou Agar.io. Avem și o melodie pe fundal, cred că se aude. Și uitați-vă în colț sus în dreapta. Am rezolvat faza aia cu circulețul ăla pe care este desenat un M. Și o să încep să fac facecam. Dar de data asta nu facem. Și jucăm tot cu Mari Valorosu. Nu știu de ce, dar când nu filmez, Agario îmi merge fără lag. Deci nu înțeleg. Uitați, nu mai merge în lag. Acum am fost doar eu prost. No? Ok, să vedem. Vedeți? Nu are lag. Și nu i-am făcut nimic. Și am mai instalat 3 jocuri. Și nu are lag. Câteodată sau un pic. Dar în rest, uitați ce bine merge. S-a rezolvat. Asta e bine. Nu? Cred că da. Ce folosau armele când este peripit doar cadru cu ochii tăi. Ok. Să vedem ce reușim să facem. Ce dragoste ai vrea, dar merul e mușcat și între noi e doar ea. Oh my god, ce prost. Sub pielea mea e eroină, eroină, eroină mea. Ok, eu nu o să mai cânt. Deci nu prea pot să mă abțin să nu cânt, dar mă abțin. Ok. Dar faza e că dacă nu văd cercul ăla, nu prea știu cât filmez, trebuie să dau așa. Da. 2 minute, e bine. Ok, l-am mâncat pe fraier. Și piesa asta se va repeta, nu va veni alta, pentru că... Să vedem ce reușim să facem, pentru că fără lag. Și am schimbat la FPS-uri. Eu filmam cu 30 de FPS-uri și am pus no limit. Și văd că nu mai merge în lag nici când filmez. Asta e bine. Dacă aia e cauza, înseamnă că am nimerit. Vedeți? Începe din nou. Nu cred că vă deranjează să auziți o melodie pe fundal. Ba chiar dimpotrivă, cred că vă place. Și nu pot să-i mănâncați. Oh, fuck. Vreau să mi le dai mie, bă. A intrat Gata, nu mai cânt. Ok. Oh, God. M-am spart și nu i-am mâncat. Să-mi faci prost. Eu nu-s prost, dar mă tem cumva. Depinde de mine, de noi, pentru că tu ești sub pielea mea. Eroină, eroină, eroină mea. Ce prost. Ok, tot l-am mâncat eu. M-ai mințit cu vorba, mi-ai schimbat hotarele. Ce folos au arme când ești peripit doar cadru cu ochii tăi. Fusta până la genunchi și mâneți lungi t-ascunzi. Ce dragoste. Vedeți? Nu are lag deloc. Și asta e bine.
Mersi, bă. Oh my god. Ce uite ăla. Oh my god, ce-a mâncat ăla. Oh my god. What? Nici nu prea știu cât să filmez. Cred că o să filmez 7 minute. Da. Hai, mănâncă-l. Nu pot să cred că nu-mi prind. Uai. Ai, eu-l mănânc. Uai. Și m-a mâncat el pe mine. Asta e. Și îmi place că nu am lag. Iubesc asta. Și cred că o să se vadă mai bine în noul limit la FPS-uri. Tare curios. Ok. Ce fraier. Ce Lionel Messi. Oh my god, ce prost e Lionel Messi. Fetele. Nu mai pot atâta. Gata, nu mai cântă. Eu te rog să nu faci prostii. Eu nu-s prost, dar mă tem cumva de tine, de mine, de noi, pentru că tu ești supera mea. Păi da, o să închidem aici episodul. Nu am reușit nici de data asta să facem prea multe, dar nu contează. Stați să dau X. Eu am fost Marian și desigur ne vedem data viitoare cu un alt episod. Am filmat deja 8 minute. Pa, pa!